Bună ziua, doamnelor și domnilor, bine ați venit la TBR, toate bubele rele, un nou proiect unde vom încerca să analizăm puțin cele mai importante știri ale săptămânii trecute. S-au anunțat cele 9 echipe care vor participa în noul sezon de Asia Express. Cea mai mare surpriză, Chelu are un prieten. Fostul fotbalist Gabi Torje va participa alături de un luptător de wrestling care probabil a acceptat invitația la emisiune, crezând că Gabi Torje este doar Rey Mysterio fără mască. O altă echipă este formată din Loredana Chivu și Ana Maria Mocanu, două foste asistente TV. Din păcate pentru acestea, cursa se va desfășura în Uzbekistan și China, nu în Thailanda, unde acestea ar fi avut un avantaj clar, mai ales dacă una dintre probe ar fi implicat un ping-pong show. Producția s-a asigurat că vor avea pe cineva cu care să poată empatiza și omul de rând, așa că una dintre echipe este formată din Radu Isac și prietenul său. Sau prietenul său și Radu Isac, nu sunt sigur. În cazul în care se vor risca conflicte între participanții emisiunii, Mirela Vaida va fi prezentă pentru a-i ajuta să se bălăcărească într-un mod profesionist și fără vreo șansă de mediere. Celebrului designer Cătălin Botezatu i-a fost furat ceasul în Londra. Acesta povestește cum 3 vlășgani l-au pus la gard, l-au lovit și fix când credea că urmează o partidă de sex pe cinste, aceștia i-au luat ceasul și au fugit, dând astfel dovadă de o lipsă crasă de cavalerism. Cristina Spătar, dată în judecată. Nu am citit toată știrea, dar probabil a fost dată în judecată de primar, pentru că, după cum bine știm, nu mai e ok să avem spătari de prin 1500. Un bărbat a făcut stop cardiorespirator, ar trebui să spun știrea asta mai supărat, un bărbat a făcut stop cardiorespirator într-o benzinărie Rompetrol din București. Sursele ne spun că bărbatul făcuse din greșeală plinul. Proprietarul site-ului pentru adulți OnlyFans a murit săptămâna trecută. Dorind să-și ajute platforma chiar și după moarte, aparent va exista un concurs între creatoarele de conținut pentru a se decide care dintre acestea își poate introduce urna în părțile intime. Care, să fim serioși, nu e un cuvânt atât de potrivit pentru creatoarele de conținut. Părți intime. Părți intime aveam Amaia. Părți publice, poate. Sau doar părți. Un concurs care va decide cine își va introduce urna în părți. Echipa la care nu se aștepta nimeni, Shelly l-a chemat pe Dan Negru să fie ambasador Nibiru. Binecunoscutul prezentator TV va avea puterea de a chema vedete pe care el simte că publicul tânăr trebuie să le cunoască, astfel creându-le speranțe unor oameni pentru care speranța este un lucru periculos. Aparent, primul pe lista domnului Negru este Dumitru Prunariu, astronautul român. Fiind un cunoscător al spațiului, domnul Prunariu este așteptat să lămurească odată pentru totdeauna dacă spațiul ocupat de Nibiru este extravilan sau intravilan. Lia Savonea dă în judecată guvernul Bolojan. Nu sunt destul de inteligent încât să am o părere despre asta, tot ce vreau să zic este că Lordul Cap de Mort își dă din ce în ce mai puțin interesul în deghizările sale. Doamnelor și domnilor, am primit informații de ultimă oră, aparent pe data de 15 aprilie, în București se va întâmpla un show de stand-up alături de Dobrotă, Cârje, Mirel Popinciuc, Florin Gheorghe și Edi Moise, unde acești băieți își propun să vă facă să râdeți. Este un show cu care au mers deja prin toată țara, oamenii din Gherla au râs, oamenii din Târgu Jiu au râs, oamenii din Fălticeni au râs, de ce nu și bucureștenii? Asta și-au propus băieții, așa că vă așteaptă pe data de 15 aprilie la Sala Gloria. Distracție plăcută. O companie startup a lansat un aparat pentru săruturi la distanță. Aparent, acest device înregistrează intensitatea și mișcarea buzelor care îl ating, transmițând apoi informația către proprietarul celuilalt device, astfel rezolvând una dintre cele mai importante probleme ale omenirii. În câțiva ani, compania ne asigură că nu vor mai exista relații în care unul dintre parteneri refuză să facă oral. Gabriela Cristea a stârnit controverse, altceva ce ar mai putea stârni, dar a stârnit controverse în cadrul podcastului Ioanei Ginghină. Aceasta afirmând că statul degeaba te duce la depresie și că lipsa de activitate duce la astfel de probleme emoționale. Aparent, dacă ai timp să gândești, vei gândi negativ. Ioana Ginghină a completat spunând că până și o stare de nervi și dacă te enervează cineva, te poate scoate din depresie.
Vă amintesc că Gabriela Cristea este femeia care a declarat că sunt o slabă în corp de grasă, deci nu trebuie să băgați în seamă ceea ce spune, iar Ioana Ginghină, cu declarația ei, sunt de acord. Și eu am fost abătut, depresiv, lipsit de speranță, am ascultat 5 minute din podcastul ei și asta m-a făcut să am din nou un scop. M-am ridicat, am închis podcastul și am ieșit afară. Mirabela Grădinaru, prima doamnă a României, lăudată pentru ținuta aleasă la summitul din Statele Unite, unde aceasta a pozat alături de Brigitte Macron. Trebuie totuși să recunoaștem, nu e atât de greu să arăți feminină când pozezi lângă o femeie despre care mare parte din populația lumii crede că este bărbat. Doctorul Cristian Andrei s-a ridicat și a plecat dintr-o emisiune televizată atunci când i s-au citit declarațiile victimelor. Acesta rămâne în libertate, cu toate că toată țara folosește cuvântul victime atunci când vorbește despre persoanele care au dat acele declarații. Fiul cel mare al lui Nicolae Guță a fost eliberat din arestul preventiv după ce acesta fusese prins la volan, fără permis și sub influența substanțelor interzise. Manelistul spune că a încercat să își ajute fiul, oferindu-i cele mai bune sfaturi, dar să fim serioși, cine pula mea ar asculta sfaturi de la un om care arată așa? O femeie a vandalizat mormântul marelui fotbalist Ilie Balaci. Aparent, aceasta și-a justificat gestul spunând că este o fană înfocată Dobrin. Divorțul dintre fotbalistul Andrei Pițian, jucător la FC Voluntari, și soția sa, Andreea Loredana, s-a transformat într-un adevărat război juridic și personal. Lista insultelor invocate în dosar este următoarea: handicapat, jeg, retardat, mizerie de om. Femeia s-a apărat spunând că venind la meciurile soțului său, a observat că aceste cuvinte sunt singurii stimuli care îl fac pe acesta să performeze mai bine. Naționala condusă de Mircea Lucescu a pierdut săptămâna trecută meciul de calificare la Mondial împotriva Turciei. Ce urmează pentru Mircea Lucescu? La 80 de ani, probabil moartea. Eu am fost Alex Dobrotă și vă mulțumesc că ați ales să urmăriți primul episod din acest proiect. Sper să-l ajutați cu un like, un hype, un comentariu în care de ce nu îmi puteți sugera ce subiecte să abordăm săptămâna viitoare. Vă mulțumesc că ați fost aici. O seară bună, la revedere!